Bine v-am regăsit la episodul 3 din Minecraft, lumea YouTube-ului. Tocmai ce am făcut și eu frumos această casă. Am făcut această casă minunată, aceea fix în spatele meu. Stați un pic să mănânc și niște cam așa. Am adunat lemn și de așa că poate o să fac o fermă, nu știu cine știe. Mi-am făcut o casă. Stați să revin la normal. Bun, am revenit. Ok, asta e casa, mi-am făcut o casă, băieți. Tocmai ieri, la ora 1 seara, am făcut casa asta. E mișto. Am 6 furnesuri, frumos. Am făcut geamuri, ok, avem niște chesturi. Ok, am mai găsit 2 diamante și mai am 6, ia. Am 6 acum. Ok, și băgăm astea aici. Frumos, și vreau să-mi facem o fermă, băieți. Stați un pic, că cred că vine noaptea. Ce vrei, oaie? Bă, pleacă, oaie. Pleacă, oaie, deci că stau una de te sparg toate. Uite ce hit frumos i-am dat. Se pare că vine noaptea, băieți. Și asta e episodul 3 Minecraft, lumea YouTube-ului. Sau cum vreți să-i spuneți, YouTube sau YouTube-ului. Cum vreți voi, băieți. Aici le punem astea. Hai să dormim un pic. Cred că vine să... Long sleep at night. Încă nu Respawned. Nu știu de ce mi s-au You desunat. can only sleep at night. What the fuck? Deci s-au de sunetul ăsta efectiv, băi. Dar înainte, stați asta să revin cum eram. Bun, am revenit. Înainte să începem, nu uitați să apăsați pe butonul ăla de like și subscribe ca să nu pierdeți următoarele videoclipuri care urmează, băieți. Care urmează, efectiv, băieți. Care urmează? Nu știu. O să facem și episodul 4, cred. Efectiv, episodul 4, ok, veni noaptea. Haideți să... Pe episodul ăsta m-am gândit să facem o fermă. Și cred că o să mai invin niște prieteni pe seria asta. Că fiți atenți. Mergem aici și vedeți invite to game. Mai am un prieten, dar nu e activ. Bă, ieși din Minecraft că revin înapoi. Bun, băieți, am revenit după niște accidente, nu știu ce aveam aici. Din seara am ieșit din el și am fost. Bun, băieți, haideți să luăm tot lemnul și facem o fernă. Pe episodul ăsta am zis că fac o fernă, stați așa să mă și imobilizăm frumos așa. Facem așa și găsim. Văd acolo așa. Bă, dar nu putem face... Ăștia. Ne trebuie bețe. Mai am bețe eu? Bă, mai am 10 bețe, e bine. Acum putem. De tot fac. Cred că mai trebuie. Băiețe, mai trebuie bețe. Mai am lemn. Să mă am lemn. Nu că facem. Mai fac niște bețe. Perfect, ajung așa. Și mai facem de toți banii și cam atât, 30 de nu la loc. O să facem fermă. O să luăm și... Ok, luăm ăștia că așa de cât am. Și mă duc pe... Trebuie să facem un creeper. Bun, băieți, ok, cred că de aceea o să facem. Cred că o să fie lungă. Ok, să facem de așa, bam. Bam, bam. Bam, bam. Bam. O să fie mică, nu vreau să fie mare. Sper să nu intră mobii în ea. Ok. Am 16. Bun. Ok. Aia a fost ok, au fost câteva. Avem slaburi ca să facem ferma. În episodul ăsta vreau să facem o fermă. Le păstrăm la loc. Efectiv, le păstrăm, dar ne mai trebuie lemn. Ne mai trebuie un post, așa. Să-mi iau, am 20 de iron și îmi fac din lemn. Băi, pot să fac blocuri, efectiv multe blocuri. Stai așa. Că îmi trebuie bețe. Mai îmi trebuie lemn.
o bucată de lemn. Cât o bucată, băieți? Trebuie hău. Un hău mic. Perfect. Și cam atât. 18 de bucăți. Trebuie și apă. Dar stai mă, cum se fac alea? Ok, mai trebuie... Stai mă așa. Ok, stai mă așa să-mi iau o găleată cu apă. Ok, avem găleata aceea și mai cu apă. Noroc că am apă fix aici. Bine, mă. Ce vrei pe ea, ce vrei pe ea în găleată? Bun. Ok, nu am ce să fac efectiv cu ăștia. Ăștia o să fie pentru inițiere sau... Bă, dar îmi trebuie, tai mă așa. Îmi trebuie, cum se cheamă, mă? Ălea... Mui de lemn mai mult. Uite, ăștia. Oh, mai trebuie lemne. Mai trebuie bete și ăștia, ok. O să fie foarte ușor, o să avem de în fața noastră. Mergem așa cu toporișca de iron și mergem mai. Vreau să vă întreb și voi. Voi cum spargeți lemnul? Eu vreau să sparg așa. Chiar sunt foarte curios cum voi spargeți lemnul. Așa sau cum face iSilent, cum sparge lemnul și cu alte chestii. Scrieți voi în comentarii. Ok, băgăm lemnul. 52 de lemn. Bun. Facem de bețe. Merge așa și trebuie multe. Bă, cred că îmi mai trebuie. Nu. Păi stai mă, cum una îmi trebuie? Stați așa, băieți. Că decât una îmi trebuie. Multe. Ok. Una așa. Bă, ne trebuie decât una. Și... Cred că decât fermă de așa. Și o să fie efectiv așa o să fie. Așa o să fie. Cam atât o să fie. Bun, așa. Și frumos, acum putem să facem fermă. Putem intra, cam așa. Ca să... O, da, rămân. Ok, facem așa. Ok. Cam așa să facem, nu... Cred că o să mai întrebuiască. Bă, dar nu trebuie să... Trebuie neapărat să pun. Bun, așa trebuie foarte mult. Fai, leleo. O să rămân așa. Ca bum, așa. De aici. Aici o să punem apă. Bum, așa. Apropo, ziua lui taică-mi băieți, așa că vreau să aud la mulți ani în comentarii. Frumos. Chiar vreau să-i merg la mulți ani. Bun, așa că haideți să ieșim efectiv. Știu că
pe aceea, dar asta e ce să-i fac. Dacă nu vreau, pot să o mut. Și haideți după apă. Stai, mă. Ok, am așa o găleată de apă. Și o punem efectiv aici. Mai trebuie apă, efectiv. Multă apă, băieții. Am decât o singură găleată, dar nu ajunge și una. În viață trebuie să te descurci și cu una, băieți. Cred că trebuie multe găleți, așa că revin cu multe găleți. Bun, băieți, am revenit cu 3 găleți, că nu vreau să fac multe, nu vreau să iau mult, să-mi iau iron, nu vreau să fac multe, așa că haideți. Bă, ca prostul și eu fac asta. Scoate apa, așa. Cum așa. Mai am o găleată. Cam așa. Ok, nu mai ne trebuie că am pus apă. Dar a durat așa puțin video ăsta, nu era așa mult, efectiv. Băgam legările la loc și... Ok, acum trebuie să facem cu ăsta înapoi toate chestiile. Mamă, ce papoile ăștia. Mamă, dar ce one shot ăsta. Știu ce one shot. Te coriși casa. Facem la loc. Da, bun, băieți. Frumos. Facem la loc. Și a fost ok. Acum trebuie să punem 8. Dar o să punem... Opa. Era să fix să încheie episodul. O, da, mult am pus. Bam. Ok, ne mai trebuie după următorul... Nu o să mai punem următorul episod, că nu ne ajunge așa. Ca doar vreau să fac acest videoclip ca să nu mă uit la Enderman, să intru în casă înapoi și să terminăm și episodul pe noapte, îl terminăm. Așa că... Să un pic să mă fac un... Pe episodul ăsta, tocmai ce am făcut ferma. Vă mulțumesc foarte mult, cred că cine a fost pe videoclipul ăsta fix acum, nu știu pe cât vedeți videoclipul ăsta, eu fix acum pe 15 august să-l postez. Așa că dăm pe ok. Cam atât cu acest episod. Sper să apăsați pe butonul ajută la de like și subscribe. Eu am fost Bogdan și ne vedem în episodul următor și pa băieți și pa boi.